Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Eu sunt Xiro, pentru că mi-am schimbat numele, adică în canalul meu nu zice, mi-am schimbat de în alt canal, dar o să vă las link-ul la el. Și doi, o să facem un clip mai pe seara așa, cu un copil toxic care mi-a dat și schem pe Adopt Me, pe nume Faze Bobo, adică Bogdan, ne cunoaștem de mici. Bă, și facem niște caterincă așa cu el și chiar zic că e Caterinca și așa zicea, bă, tu taci, îți dau siton, prostule 220, cap siton, slabule, n-ai șanse contra mână, pe laptop ești slab, siton. Nu vreau să par ca pâinea zburătoare, dar se zice slab, nu slab, și nu se scrie n-ai așa, se scrie n-ai. Așa că fiți pregătiți pentru un nou videoclip, pentru că o să dăm unul pe unul și să băgăm cu jocul în cap. Deci, fiți pregătiți. Ba!